Salut prieteni, eu sunt Valentin, iar astăzi o să vorbim despre calorii. Haideți să vedem ce sunt caloriile, ce reprezintă și de cât avem nevoie. Caloriile sunt practic energie. O calorie reprezintă energie, cantitatea de energie care ar încălzi apa cu 1 grad. Da? Noi, fiecare om, avem nevoie de o anumită cantitate de calorii. Da? Dacă tu vei face un surplus de calorii într-o zi, se va aduna în timp, da? Și vei pune grăsime pentru că se depozitează ca grăsime, da? O viitoare energie. Dacă faci un deficit, da, de calorii, se numește o slăbire, da? Vei folosi acea grăsime pe care ai depozitat-o tu și o vei folosi ca energie. E foarte simplu, da? Un surplus de calorii te va îngrășa, un deficit de calorii te va slăbi. Iar o mentenanță vei rămâne la mentenanță. E foarte simplu, da? Despre asta este vorba, nu este vorba despre altceva. Ciao!